Domnilor și domnilor, bun găsit, sunt Daniel Giurma, astăzi vorbim fără ocolișuri. Tema acestei săptămâni nu mai pare să fie nici o reorganizare teritorială și nici revizuirea Constituției, nici măcar rezultatele de la bacalaureat nu mai suscită dezbatere atât de aprinse. După cursurile îngrijorătoare ale leului în raport cu euro, toți au început să se uite nu numai spre Grecia, ci chiar spre Italia. Ca Grecia am fi putut ajunge și noi, spun cei de la putere, însă au fost luate măsurile dureroase, dar necesare. Sau am fi putut fi ca grecii dacă UNPR nu era recunoscut ca partid parlamentar, spune unul dintre președinții formațiunii. De unde și până unde această legătură voi afla astăzi de la invitatul meu, cu care voi dezbate și problemele de care pomeneam mai devreme și care nu au fost rezolvate. Îi spun bun venit domnului Radu Bădiță, președintele Uniunii Naționale pentru Progresul României, filiala Brașov. Bună ziua, bine ați venit! Bună ziua, bine v-am găsit și dumneavoastră și telespectatorul dumneavoastră. Domnule președinte, ce legătură este între UNPR și Grecia? Sau între România și Grecia via UNPR? E bine, sunt mai multe legături. Din acest punct de vedere, trebuie să menționăm faptul că, datorită UNPR, am reușit să asigurăm stabilitate politică în țară, ceea ce este foarte important. De ce? Pentru că măsurile care s-au luat, dureroase este adevărat, însă necesare, și pot să și exemplific de ce necesare. Eu i-am citat pe... Trebuiau luate, trebuiau implementate și în acest fel să putem să depășim acest moment dificil prin care trecem și să ne încadrăm pe o linie cât se poate de sănătoasă în dezvoltare și în progresul statului în general. Dar de ce tocmai UNPR a fost cel care a adus această stabilitate politică și nu UDMR sau PDL sau chiar opoziția care n-ar fi acționat cum trebuie? Răspunsul, zic eu, că este foarte simplu. Fără UNPR nu ar fi existat o majoritate. Nici fără UDMR. Este adevărat, însă opțiunea stabilității, de regulă atunci când este vorba de interes național, aparține fiecarei formațiuni politice. Noi am ales o anumită parte, un grup de parlamentari au ales să părăsească formațiunile politice din care făceau parte. Motivele le putem discuta, sunt nenumărate, dar cel mai important motiv este că nu s-au mai regăsit în aceste partide. Neregăsindu-se în aceste partide, care practic și-au abandonat electoratul, au preferat să formeze o nouă formațiune politică și astăzi ea se numește Uniunea Națională pentru Progresul României. Am împlinit un an, ne dorim la cât mai mulți de acum încolo, bineînțeles, și în felul acesta am și lansat la momentul înființării noastre acea teză care a fost apoi preluată de toate partidele și anume interesul național. Da, până la interesul național vreau să vă întreb, ce înseamnă acest lucru că nu s-au mai regăsit în partidele din care făceau parte? Ce se întâmplă asta? Adică mie nu mi se pare că vreun partid sau altul s-au schimbat total, în afară de PDL, care peste noapte de la Internaționala Socialistă a virat spre populari. E altă poveste. Bun, istoric vorbind, sunt multe de discutat. Eu doresc să mă refer doar strict la momentul înființării acestui partid. Nu aș vrea să revin cu toate detaliile, însă se știe foarte bine că la momentul lunii decembrie a anului 2009, președintele executiv al partidului, ministrul apărării, domnul Gabriel Oprea, și-a dat demisia din funcția de ministru de interne, dacă vă amintiți acest lucru, nefiind de acord să numească într-o funcție de conducere din cadrul Ministerului de Interne reprezentanți al unor grupuri de interese mai puțin corecte, ca să spun așa, dacă nu chiar îndoielnice. Deci nu s-a dus după putere, ci a plecat de la putere domnul ministru Oprea. Imediat după mișcarea domniei sale, l-au urmat și alți colegi, și aici enumer pe domnii Marian Sârbu, pe domnul Cristian Diaconescu, domnul Puiu Iordănescu și mulți alți parlamentari, hotărând să înființeze această formațiune politică. Bineînțeles că... cu care să se întoarcă la putere. La momentul acela, să știți că nici nu se punea în discuție întoarcerea la putere sau plecarea nu știu unde. Deci se dorea înființarea unui nou partid de stânga. Pentru că aceasta este dorința UNPR-ului, de a fi un nou partid de stânga. Pentru că PSD-ul și-a abandonat electoratul, se vede astăzi cu ochii liberi, nu? Aliindu-se cu Partidul Național Liberal,
de fapt devenind o remorcă a Partidului Național Liberal, nu cum am fost și noi categorisiți de altfel. Și aici vreau să fac o precizare. Nu ne identificăm sub nicio formă cu PDL-ul și trebuie să clarificăm acest lucru și noi nu am acordat niciodată un cec în alb PDL-ului. PDL-ului nu ca formațiune politică, ci mă refer la guvern. Însă, când vorbim de stabilitate economică, când vorbim de a menține o pace politică în țară, este normal să depășim aceste momente și să gândim un pic și transpartinic și într-o manieră mai serioasă și mai largă, să zic așa. Da, știți ce mi se pare interesant? Că dumneavoastră, UNPR-ul din stânga, ziceți că vă poziționați pe stânga. Spuneți că PSD și-a abandonat electoratul fiind remorca PNL-ului. PDL-ul, care se proclamă ca fiind de dreapta, spune PNL-ul și-a abandonat electoratul de dreapta și iată s-a pus la remorca PSD-ului. Până la urmă, care e? Pe unde e adevărul? Vedeți, eu nu aș vrea să intru într-o discuție cu privire la ce spun cei de la PDL vis-a-vis de cei de la PNL și invers. Referindu-ne strict la formațiunea noastră politică, la UNPR, constatăm că alături de lideri, alături de cei care astăzi reprezintă UNPR în țară, s-au alăturat și se alătură pe zi ce trece oameni care nu mai pot sta pe margine. Vă dau un exemplu. Astăzi am avut o conferință de presă. După conferința de presă am avut câteva audiențe la care au venit oameni care au spus: dom'le, noi nu mai putem sta pe margine și vrem să venim la dumneavoastră. Și am întrebat: dar de ce nu mergeți la altă formațiune politică? De ce nu mergeți la PSD, spre exemplu? Dar de ce ați întrebat așa ceva? Adică nu vă bucurați că vin pur și simplu? De ce mai întrebați de ce nu s-au dus la ei alții? Ca să aflu motivația pentru care vin către UNPR, să aflu motivația aceea reală. Contează, bineînțeles, pentru că noi nu dorim chiar să vină oricine la noi. Noi încercăm să aducem sau să primim în rândurile noastre oameni de calitate, oameni care nu au mai făcut politică, spre exemplu, oameni care doresc să schimbe ceva în jurul lor, la modul real și sincer, nu doar din vorbe, pentru că din vorbe, după cum bine știți și vedeți, foarte multă lume o face, însă nu și rezolvă lucrurile. Și mi-au răspuns foarte simplu: datorită oamenilor pe care îi cunoaștem. Îi cunoaștem atât cât îi cunoaștem. Sunteți oameni noi. Am înțeles că 80% dintre dumneavoastră nu ați mai făcut politică, însă nici noi nu mai putem sta pe margine fără să ne implicăm într-o activitate de această manieră. Și vrem să venim alături de dumneavoastră și vă rugăm să ne canalizați pe ceea ce trebuie să facem. M-am bucurat sincer foarte mult să aud aceste cuvinte și astăzi, și nu numai astăzi, de ceva vreme. Ce înseamnă asta? Asta înseamnă că există șansa în România să ne îndreptăm spre profesionalizarea politicii. Să scăpăm de sintagma: m-ați întrebat de ce PSD-ul și-a abandonat electoratul. Pentru că, haideți să nu de ce ziceți dumneavoastră? Acum, asta cu... M-ați întrebat. Bun, a fost o întrebare. Deci haideți să privim lucrurile cu realism. Nu noi am inventat termenul de baron local. Presa, probabil. Chiar și nici presa. Haideți să fim sinceri, și provine din zona... Da? Termenul de baron local, chiar dacă a fost inventată de presă, a fost inventată pe vremea PSD-ului. Întrebare: de ce a fost inventată pe vremea PSD-ului? Pentru că se constituiseră, nu? Și apăruseră acei baroni locali. Ce este astăzi PSD-ul? De cine este condus? De aceiași baron local. Deci, până la urmă, trebuie să și ajungem la faza în care să vină oameni politici tineri, oameni politici noi și care doresc să profesionalizeze actul politic. Adică să nu mai facă politică doar în interes personal, propriu și atât. Să înceapă să gândească pentru comunitate, pentru cei din jurul lor. E foarte simplu. Și cel puțin pe mine asta mă călăuzește în această formațiune politică. Da, apropo, nu neg că unii... nu neg nici termenul și nu neg nici calitatea unora de a fi baron local, dar cumva, tocmai caracterizarea asta, zice eu că e cumva relativă și
m-aș referi la faptul că până și oameni de la vârful UNPR-ului erau la un moment dat catalogați ca baron local, ca șefi ai mafiei personale a lui Adrian Năstase, era ministrul apărării și tot așa. Deci, bun, până la urmă, e o chestiune relativă. Să știți că acea afirmație a fost aruncată în presă și, din câte mi-amintesc, chiar președintele României a ieșit public și a spus că el niciodată nu a făcut o asemenea afirmație. Și nu s-a putut demonstra nici cum acest lucru. Deci, iată, vedeți, intrăm într-o zonă în care lucrurile aruncate în presă, presa, și e normal până la urmă, pentru că asta este presa, o difuzează, se interpretează, rămâi catalogat și chiar cu o ștampilă pentru tot restul vieții pe ceva ce nu s-a întâmplat. Bine, haideți atunci să ne întoarcem, că mie mi se pare că n-ați lămurit-o pe asta cu UNPR care a ajutat România să nu ajungă ca Grecia. Cu asta cu stabilitatea politică, dar nu înțeleg. Adică de ce e UNPR e mai bun decât UDMR la chestiunea asta, l-a sprijinit guvernul? Eu nu spun că UNPR este mai bun decât UDMR. Aveți mai puțin parlamentari decât UDMR. Au fost mai mulți oameni care au votat UDMR spre deosebire de UNPR, care n-a trecut efectiv ca formațiune încă printr-un proces electoral, printr-o tură de vot, să zic așa. Da. Lucrurile sunt mai simple, nu sunt chiar atât de complicate și nu trebuie să facem comparații în interiorul coaliției. Este punctul meu de vedere. Deci m-ați întrebat de ce România a reușit să depășească acest moment. Prin ce a ajutat UNPR-ul la stabilitatea politică? Aduceți-vă aminte că s-au trecut prin Parlament o serie de legi, și aici mă refer la legea pensiilor, legea salarizării unice, legea învățământului, mă rog, o grămadă de măsuri economice care au avut drept scop stabilizarea și stabilitatea economică. Începând cu tăierile bugetare care s-au făcut, da, să nu uităm că, bun, acum iarăși fac o mică istorie în spate cu privire la alte guvernări din urmă. Nu vreau să dau nume și nu vreau să pronunț sau să acuz pe cineva, însă, dacă vă amintiți, în preguvernarea PDL, aparatul bugetar al statului s-a mărit cu aproximativ 500.000 de oameni. 500.000 de oameni pe un coș al venitului bugetar, care la vremea respectivă nu era cel mai real, pentru că provenea în mare parte din credite. Ei bine, intervenind criza financiară și punând în balanță veniturile și cheltuielile, s-a constatat că, de fapt, nu avem venituri suficiente cu care să acoperim